Bună ziua și bine v-am găsit la o prezentare a noutăților în programul Taurine 6. Am adăugat la operatorii autorizați posibilitatea ca un operator să aibă acces la toți proprietarii sau la anumiți proprietari dintr-o listă specifică pe care poate să o aleagă. Scopul acestor modificări este ca o asociație de proprietari sau de operatori, cum este în exemplu de față, să poată să gestioneze toți proprietarii într-un singur program, dar fiecare proprietar să-și poată gestiona singur animalele proprii. Cum funcționează această modificare? Deci am introdus la un operator posibilitatea selectării de acces de date în aplicație. Implicit, toți operatorii care există în momentul de față au acces la toți proprietarii. Dacă, în schimb, doresc să pun pe niște proprietari specifici, pot să fie și mai mulți, nu numai unul singur, se pune pe anumiți proprietari. Și atunci, lista care este selectată aici, în lista care este selectată aici, ai acces la acești proprietari. În cazul acestui operator, are acces la, pentru ușurință i s-a dat numele de Marius Ilie și are acces la proprietarul Marius Ilie. El poate de aici, cu butonul ajutor butonului acesta, să aibă acces și la alți proprietari sau să scoți de aici un proprietar și să-l adaugi pe altul. Dacă mă autentific acum cu utilizatorul Ilie Marius, am acces doar la acest proprietar. Restul proprietarilor și animalelor există în baza de date, dar că nu ai acces la ei. La fel și în rapoarte, dacă vrei să vezi, îți apare doar proprietarii la care ai dreptul de acces. În aplicația mobilă ai aceleași drepturi de acces, adică dacă aici ai dreptul la proprietarul Ilie Marius, la fel și în aplicația mobilă, cu același operator, ai dreptul la animalele și proprietarul Ilie Marius. Un lucru de menționat este că modificarea făcută în momentul de față nu este compatibilă cu programele mai vechi, adică atunci când veți face actualizarea ori a aplicației mobile, ori a aplicației de calculator, trebuie și perechea să fie actualizată, adică aplicația în momentul de față merge în tandem cea mobilă cu cea de calculator. Vă mulțumim pentru atenție și vă dorim spor la treabă. La revedere!